N-am deschis ușile dintr-un motiv evident. Nu puteam. Eram paznic. Datoria mea era să păzesc prizonierele. Nu puteam să le las așa pur și simplu să evadeze. Dacă aș fi deschis ușile, s-ar fi creat haos. Cum să mai restabilești ordinea? S-a întâmplat foarte repede. Ningea, bombele, tot satul era în flăcări. Și pe urmă au început țipetele. Din ce în ce mai tare. Dacă s-ar fi repezit toate afară, nu puteam să le las pur și simplu să evadeze. Eram responsabilă pentru ele.